De ce ne temem de tulburare? Ce ne dorim? De fapt, cu toții, creștini și necreștini deopotrivă, liniște și fericire totală sau chin sufletesc. Dorința de a fi liniștit este legitimă, pentru că am fost creați pentru pace. Însă în această lume, a găsi liniștea absolută poate fi cel mai mare pericol spiritual. Liniștea nepăsătoare a Sodomei. Priviți nelegiuirea surorii Sodoma, așa cum este descrisă în Ezechiel. Ea nu era doar imorală. Ea era îngânfată, trăia în belșug și într-o liniște nepăsătoare, ignorând pe cel nenorocit și pe cel lipsit. Liniștea ei era un diagnostic de moarte spirituală. În contrast, apostolul Petru ne spune că Lot, deși locuia acolo, își chinuia zi de zi sufletul său drept, văzând fără de legile. A-ți păsa înseamnă empatie, disconfort, chin sufletesc la vederea nedreptății. În Eden era normal să ai liniște. Acum, în această lume sub dominația răului, este normal să fii tulburat. Dacă te simți total confortabil, ești, de fapt, acomodat cu nepăsarea. De ce ne scoate Dumnezeu din Ur? Dar de ce Dumnezeu pare uneori nepăsător față de soarta noastră? De ce l-a scos pe Avraam din liniștea Urului și a Haranului ca să ajungă muritor de foame în Egipt? De ce poporul Israel a fost dus din robie, nu pe drumul cel mai simplu, ci direct la Marea Roșie, încolțit ca într-o capcană? Parcă îi auzim pe ucenici zicând: Doamne, nu-ți pasă că pierim. Nu este nepăsare, ci plan divin și implicare maximă. Omului îi place să gareze trenul vieții sale în triajul liniștii, al inactivității. Dar credința nu se exercită în astfel de condiții. Prin aceste șocuri, Dumnezeu urmărește două scopuri: încercarea credinței, nu pentru că El nu știe, ci pentru purificarea ei, ca aurul trecut prin foc, revelația sa. Fără evenimentele extraordinare, fără ieșirea din criză, puterea lui ar fi rămas în anonimat. Nepăsarea deghizată în egoism. Nepăsarea nu este un păcat zgomotos, ca mânia. Se strecoară subtil, deghizată în oboseală, în rutină, în iluzia că nu e treaba mea sau în nevoia de autoconservare. Gândiți-vă la pilda samariteanului. Preotul și levitul nu erau neapărat oameni răi, dar nepăsarea i-a făcut să ocolească un om rănit. Ei au ales să se prefacă că nevoia nu există. Tocmai de aceea, lupta împotriva firii pământești este, în esență, lupta împotriva nepăsării și a egoismului, distanțarea sănătoasă, nepăsarea cea bună. Totuși, există și o formă de nepăsare sănătoasă, o detașare încurajată de Biblie. Nu este indiferența condamnabilă, ci o încredere radicală în providența divină. Iisus ne îndeamnă: nu vă îngrijorați de nimic. Aici, nepăsarea este de fapt o eliberare de povara anxietății și a fricii față de viitor. O încredere care ne permite să ne eliberăm de presiunea de a controla totul înseamnă să fim nepăsători față de grijile și anxietatea, aruncând totul asupra lui. Bogățiile lumești, ca să nu ne punem securitatea în lucrurile materiale, gura lumii, pentru că frica de oameni este o cursă. Dar mai înseamnă să fim nepăsători și față de acele gesturi care, deși par bune, ascund intenții greșite. Smerenia falsă a lui Uza. Deși Uza a intervenit pentru a sprijini chivotul, gestul său a arătat o familiaritate nepotrivită, o nepăsare față de sfințenia și ordinea lui Dumnezeu, bârfa deghizată în interes. Fii nepăsător față de judecarea aproapelui. Bârfa, care aparent este interes pentru binele cuiva, în realitate este opusul. Vine din egoism și denotă nepăsare față de soarta celui judecat. Amestecul nechemat în ceartă. Fii nepăsător față de ingerința inutilă. Amestecul într-o ceartă care nu te privește pare un interes pentru binele altora, dar în realitate, ca în proverbe, denotă o dorință de superioritate. Să vă spun eu cum stau lucrurile. Această nepăsare bună este o libertate spirituală profundă. Exemplul suprem al empatiei. Nu în ultimul rând, toată revelația, întreaga Biblie poate fi rezumată așa: lui Dumnezeu i-a păsat Iisus, nu s-a agățat de poziția onorată. El a lăsat cerul pentru noi. El este empatia supremă. Lui Iisus îi pasă, dar El nu dă buzna. El stă la ușă și bate încetișor. Este implicat total, dar discret,
păstrând distanța cuvenită în așteptarea consimțământului nostru. El ne oferă apropiere în iubire, dar ne cere și distanțarea față de păcat. Cine îl întâlnește pe Iisus începe un proces minunat. Va vedea că nu poate rămâne în indiferență față de lucrurile sfinte și, în același timp, va deveni indiferent față de cele care ne țin legați de lume. Aceasta este adevărata libertate.